Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu. Am zis să facem o tură cu SL-ul, că nu mai făcusem de mult un vlog cu SL-ul. Este un SL AMG și la vlogul de data trecută foarte mulți ați comentat că de fapt nu este AMG. Îl avem alături de noi pe Eduard. Salut, Eduard! Salut! Cu care o să stăm de vorbă. Pentru început, Eduard, aș vrea să te uiți în talon și să le arătăm puțin talonul, să vadă oamenii că totuși e AMG. Dăm cartea direct. Așa. Așadar, pentru toți haterii care au spus că nu este un SL AMG, vă puteți uita singur ce au spus inginerii de la Registrul Auto Român. Eduard, hai să spunem viewerilor cum ne-am cunoscut. Mi-ai trimis un mesaj acum o lună, două. Da, cam 2 luni. Și după, efectiv, ne-am văzut într-o seară. Tehnic de la să ne vedem 5 minute. Conversația a durat vreo 2-3 ore. Și de atunci am păstrat legătura. Ok. Adică înainte să fac eu vlogul cu Cristi Priză, ți-am dat un mesaj și am stat de vorbă. Exact. O oră în mașină. Da. Spune-le viewerilor despre tine. Deci eu am 17 ani, locuiesc în București, locuiesc singur, tot de atunci mă întrețin singur. Să nu zic că lumea că sunt arogant. Și ce m-a frapat la tine este faptul că de la 13 ani ai început să citești foarte multe cărți de antreprenoriat. Da, citesc de la 13 ani cărți de antreprenoriat. Am avut o perioadă de un an de zile în care citeam o carte de antreprenoriat pe săptămână și încă citesc. Și da, asta m-a ajutat cel mai mult, sunt de părere. Dacă nu citeam, nu puteam să ajung să fac ceea ce fac astăzi. Ce faci astăzi? Astăzi lucrez cu tine în primul rând și sunt parte în echipa de vânzări a Goa Network, unde creștem startup-uri create tot de noi. E foarte mișto, deci dacă cineva are o idee de un business și nu are bani să-l pornească, ce poate să facă? Ei, nu ai nevoie de bani să creezi un business, pentru că tu dacă ai o idee bună, poți să atragi investitori, ei să-și investească în ideea ta și tu practic nu ai nevoie de bani. Ai nevoie doar de o idee bună și un plan bine structurat. Corect. Bun, deci încă o dată mai rezumem în câteva cuvinte ce faceți voi acolo la Goa. Creștem startup-uri. Ok, crește startup-uri. Și cum puneți în legătură oamenii cu bani cu oamenii cu idei? Prin network-ul nostru. Prin network-ul vostru. Adică fiecare persoană are un network diferit, cu oameni diferiți. Ok, și investește un singur om în business sau mai mulți oameni? Sunt 4 acționari. 4 acționari? Da. Am înțeles. Și ei investesc în business-uri, nu? Da. Ok. Să lăsăm un link la descriere pentru cei care au idei și n-au bani. Și să lăsăm totul link la descriere, se pot băga și oamenii care au bani și n-au idei? Da, pot să investească. Da? Idei. Adică, de exemplu, și mie mi-ar conveni să investesc într-un business prin voi, să investesc într-un business pe care să-l managereze altcineva și eu pur și simplu doar să dau bani și să fac bani. Evident. Mi se pare o idee genială. Dar ce vine Goa? Goa este un termen, think, e mai mult o țară, Am auzit sau de o țară, regiune, știi? Americană, în Asia. Exact. Și, sincer, nu știu de ce am ales numele Goa, dar știu că acolo, spre exemplu, au plecat refugiații din gen America veche, nu scapă numele acum, știi la ce mă refer, presupun. Acolo au plecat în țara respectivă, știi? Da. Nu știu exact de ce am ales numele ăsta, pentru că eu m-am adaptat acum cam 3-4 luni și Goa este de ceva din ani de zile, știi? Da. Ok, deci e o idee foarte bună, mi se pare foarte ok. Mai ales că mie îmi scriu foarte mulți oameni care au idei de afaceri și nu au bani. În cărțile pe care le-ai citit despre antreprenoriat, am văzut mai mulți oameni care vor să mă aleagă drept mentor. Asta se spune în cărțile de antreprenoriat. Eu nu știam chestia asta, eu n-am citit cărți de antreprenoriat. Eu pur și simplu am învățat prin trial and error. Spune-mi despre chestia asta, ce se spune, ce scrie în cărțile astea? Deci, mentor? Da, adică trebuie să alegi un mentor sau care e ideea? Că am văzut mai mult că ideea asta se repetă, am văzut că se repetă. Eu n-am citit cărți și de asta tu le-ai citit și poți să vorbești despre chestia asta. Da, ideea cu mentorii. Este foarte recomandat să ai un mentor. De ce? Pentru că omul ăla deja a trecut prin experiențele pe care tu
antreprenor sau ca viitor antreprenor vrei, o să treci, pentru că e imposibil să nu eșuezi, e imposibil să nu pierzi bani, e imposibil să nu fii stresat, să... chestiile astea sunt normale. Și tu dacă ai un mentor, efectiv că el își poate da din experiența lui, pentru că el a fost deja pe drumul ăla. Și tu ca persoană crești mult mai repede, decât ai citi 1000 de cărți, că ai orice curs, pentru că el deja e experiență vie și poate să spune față care e părerea lui, ce ar trebui să faci și sfaturi mult mai practice. Și de asta sunt în toate cărțile de business, e foarte recomandat să ai un mentor și să-l cauți pe cel potrivit și asta e foarte important. Pentru că tu, spre exemplu, poți să ai un mentor, dar poate să nu fie persoana potrivită pentru ceea ce vrei să faci tu. E și asta e important. Tu dacă vrei să își faci un business pe mediul online, tu poți să te duci la un mentor care, spre exemplu, nu are nicio legătură cu mediul online. Da. Poți învăța de la el, dar nu atât de practic, pentru că tu vrei să faci ceva diferit. Mi-a plăcut foarte mult că tu, deși ai 17 ani, mi se pare că ai o gândire foarte matură și poți să înveți din experiența altora fără să treci prin ea. Adică, de exemplu, dacă mie cineva la 17 ani îmi zicea, bă, nu e bine să mergi cu viteză sau chestii genul ăsta, nu știu dacă aș fi putut să învăț din experiența lui până nu treceam prin etapele astea. Faptul că tu înțelegi lucrurile astea și ești de acord cu ele, mă face să cred că ai o gândire matură. Ok, ce ai învățat din cărțile astea de antreprenoriat? Că eșecul nu este ceva rău, este ceva chiar bun, pentru că din eșec înveți mult mai multe decât ai învățat dintr-un succes, părerea mea. De ce? Pentru că tu când te dai cu capul de pereți, ai învățat ceva, ai învățat că te doare. Și data viitoare nu te mai dai. Exact. Ok, în afară de asta, perseverența, grit. Despre chestia asta m-am spus de multe ori că e mult mai importantă perseverența decât inteligența. Eu nu mă consider un om inteligent, mă consider doar un om perseverent. Perseverența face diferența, nu neapărat inteligența. La mine a fost și noroc, nu spun că n-a fost. Bine, și norocul e subiectiv. Eu sunt de părere că norocul se face singur, în mare parte. Mai departe. Alte idei care îți vin în cap? Din nou, setea de cunoaștere. Knowledge is power. Exact. Pentru că asta face diferența. Diferența de la un om, spre exemplu, care are foarte mulți bani și un om care nu are. Omul la care nu are poate să ajungă mai sus decât la care are la un moment dat, pentru că ăla, dacă e în setea de cunoaștere, e ambițios și perseverent, el o să vină în urmă cu informații mai valoroase decât omul care deja a ajuns acolo. Corect. Știi? Ok, alte idei care îți mai vin așa prin cap. Să economisești 40% din cât câștigi. Deci poți să cheltuiești 60%, ai zice, nu? Da, asta zic. Eu cheltui, ca idee, eu cred că economisesc 90% din cât câștig, fără să exagerez. Așa m-am obișnuit, eu m-am obișnuit fără să cheltui mulți bani. Și am un stil de viață, da, nu înseamnă că așa e bine ca mine, dar pur și simplu așa fac eu, așa funcționez eu. Poate mor mâine și o să-mi iau țeapă, pentru că puteam să mă distrez mult mai mult de banii aia. Nu zic nu, e un punct de vedere, valid. Dar așa sunt eu, așa îmi trăiesc eu viața, e viața mea și întotdeauna am vrut să subliniez faptul că e important să trăiești viața așa cum vrei tu, nu cum vor alții. De ce? Pentru că, știi de ce, nu? Pentru că cele mai frecvente regrete pe patul de moarte al unui om mi-am trăit viața așa cum au vrut alții, nu să trăiesc viața mea. Și ajung să mor. E foarte trist. Și s-ar putea, maybe, just maybe, să nu există o altă viață, știi? Pe lângă asta. Adică s-ar putea ca, la fel cum au fost 14 miliarde de ani de la Big Bang până când te-ai născut, la fel să fie și voidul de când mori până se termină universul. Da, e foarte important să trăiești viața cum vrei tu. De ce? Pentru că oamenii pun prea mult accent pe ce crede alții despre ei. Spre exemplu, eu când m-am apucat de chestia asta, puțin m-au susținut, puțin aveau încredere în mine. Da, și e greu să când toată lumea te descurajează, și pe mine m-au descurajat oameni când m-am apucat de YouTube. Ce faci tu acolo, faci YouTube, uite-te pe... Știi? Și m-a durut foarte mult, au fost chiar prieteni de-ai mei care mi-au spus chestia asta. M-a durut, dar nu m-a făcut să renunț, știi? Asta e ideea, să fii perseverent. Că unii oameni normali care au o mentalitate normală, adică de rând, probabil care zic, nu mai fac. De ce? Mă joc de toată lumea, râdește de mine, de ce să fac asta, știi? Au mentalitatea asta de... Eu zic pe toată de om sărac. Sincer. Da? Da. Pentru că asta e adevărul. Așa gândesc oamenii săraci. Și din păcate, mentalitatea românului, din păcate, e cea de un om sărac. Pentru că ea pun mai mult accent pe ceea ce au alții, pun mai mult accent pe ceea ce zic alții
și efectiv nu își asumă riscuri. Și asta mi se pare cel mai trist, pentru că... Da. Adică zic, bă, e greu să încep o afacere, mai bine nu începi. Și ajungi să nu începi niciodată. Da, adică, frate, de ce nu încerci? Aia eșuezi. Mai bine să zici că, mamă, îmi pare rău că am făcut-o decât să-mi pare rău că... E mai greu când, de exemplu, unii oameni au o sumă de bani, să zicem 20-30.000 de euro și sunt toți banii, știi? Și nu mai poți să facă alții. Și atunci e foarte greu să riști toți banii pe care îi ai. Da, într-adevăr. Și asta când ai familie. Părerea mea, că, spre exemplu, dacă ești tânăr, eu nu cred că te-ar ține asta în loc. Părerea mea. Și e foarte important să treci peste. Pentru că dacă te lași descurajat de toate chestiile astea, o să ajungi să trăiești fix viața lor. Da, exact. Știi? De-aia nu-mi place să spun oamenilor, faceți așa, faceți așa. Ei nu trebuie să-și trăiască viața mea. Eu le spun cum aș vedea eu lucrurile, ei dacă vor, fac așa, dacă nu vor, fac așa. Mă enervează când vin omul și zic, faci bine așa. Nu faci bine așa, trebuie să faci altfel. Te învăț eu cum stă treaba. Da. Foarte mare atenție de la cine iei sfaturi. E un bun sfat chestia asta, foarte mare atenție. Nu vrei să iei sfatul de la cine nu trebuie. Exact. Dacă tu vrei să fii milionar, tu trebuie să iei sfatul doar de la persoane care au ajuns acolo. Pentru că tu dacă te uiți la, nu știu, a verișoară sau maică sau bunica de a să-i cer sfaturi de bani, eu îți dau sfaturi de bani comparate cu ce au trăit ei. Da, îți spun ce cred ei, ce știu ei. Ceea ce e total opus. Pentru că ceea ce am observat eu foarte des la persoane din jurul meu e că ei au impresia că nu poți să faci mulți bani. Sau n-ai cum, e imposibil, adică trebuie să dai doar în cap ca să faci bani. Sau chestii de genul și îți faci... Idei preconcepute, conventional wisdom. Exact. Adică spun de aia că mamă, aia care au banii, ori au furat, ori se-au gustat, ori se... Afaceri gustat. Adică, frate, băi, gândește puțin, știi? Mai ales că după o vârstă, e foarte greu să schimbi persoane. Să schimbi gândirea. Da, e foarte greu. Efectiv, e mai ușor să cauți un ac, un car de fân, așa. Dar depinde câtă voință ai. De exemplu, eu am o voință foarte puternică și întotdeauna, cred că și la 50 de ani pot să-mi schimb mentalitatea. Pentru că sunt deschis la ceva nou. Pentru că m-a deranjat foarte mult gândirea generation gap. M-a deranjat foarte mult generation gap. Ce mi se pare trist e cum văd succesul în viața anumite persoane. Pentru că și succesul e foarte subiectiv. Știi? Da, fiecare consideră altceva fiind succesul. Da, să unii zic spre mamă, succesul e să am un salariu bun, cât? 3.000-4.000 de lei și ești mulțumit. Trebuie să lucrezi toată viața acolo și ești mulțumit. Știi? Da, de ce cred eu că tu s-ar putea să ai un viitor foarte mișto? Știi cum defineam eu succesul pe la 17 ani, când era aniversarea ta? Să pot să lucrez într-un birou cu aer condiționat și să pot să-mi permit să mănânc în fiecare zi la McDonald's. Serios? Pe cuvântul meu. Înțelegi? Adică tu ai mintea mult mai deschisă, poți să crești mult mai mult decât am crescut eu. Întotdeauna oamenii au fost din ce în ce mai buni, generațiile cresc, generațiile sunt din ce în ce mai bune. De ce? Și de ce? Pentru că generațiile noi beneficiază de informații și de experiența generațiilor vechi. Eu n-am avut pe cineva să-mi dea informațiile astea. Era, să zic așa, în care am trăit eu. Gândește că în anii 80, când eu am fost născut, nu exista nici măcar acces la informație. Cea mai cum să zic eu, informația esențială care mi-a dat un imbold au fost filmele americane, care m-au făcut să-mi doresc filme despre bursă. Primul film pe care l-am văzut a fost Trading Places cu Eddie Murphy, știi, și te învăța despre tranzacționat la bursă. Și mi-a insuflat puțin chestia asta, adică sunt chestii din copilărie care te fac să te motivează și îți dă așa un impuls, mamă, vreau să fac chestia asta. Mă uitam la filme, spre exemplu Wolf of Wall Street. Știi, și era tot de bursă și chestii genul, doar că era asta nou. Nu da, am înțeles, 90, corect. Știi? Corect, dar câți ani aveai când ai făcut asta? Când aveai, eu știu, 14 ani, 13 ani? Cam așa, undeva pe acolo. Și mi-aduc aminte că am strâns bani, o să vreo 3, 4, 5 luni și mi-am investit toți banii în Forex, știi? Serios? Da, pe bune, și prima oară când am investit ceva a fost în Forex, știi? Și am citit o groază de cărți, știi, cu o groază de tehnici, de strategii, cu benzi de Bollinger, cu medii mobile exponențiale de 10 și 20 de pi, cum se intersectează și dai seama cum crești, ca să dai seama câteva secunde înainte, știi? Adică știi despre ce vorbesc, știi? Am investit banii care am strâns 3, 4, 5 luni de zile, i-am investit, am mers o lună, două mi-a mers, făcusem banii de vreo 2-3 ori mai mult. Da. Și ce am făcut, ce m-am gândit eu? Deci, atunci când am văzut că am mulți bani, când cresc bani, ce mă, mai mulțumesc eu cu sume de astea mici, hai mă, fac mai mult, mă, adică gen, eu aveam un plan prestabilit să fac gen 1% pozitiv, am vrut din ce în ce mai mult, atunci am pierdut tot. Da, vezi, ai devenit lacom. Da, exact. Eu încerc să nu vând absolut nimic în
vlogurile mele, pentru că dacă tu vinzi ceva, oamenii pot să de asta face asta, chestia asta, că vinde ceva. Da. Vreau să dau oamenilor o informație care să nu mă avantajeze pe mine în niciun fel. Și una din informațiile astea, mă gândesc să o fac într-un vlogul viitor, este să arăt cum poți să intre pe un site, site celebru, deci nu e site-ul meu, n-am nicio legătură, să nu bag eu link-ul de affiliate ca să zic, de asta vrea să... Ai înțeles? Da. Deci e un site celebru, e de nu știu când, n-am absolut nicio legătură cu site-ul ăla și pe site-ul ăla poți zici, bine, dar în ce să investesc? E foarte simplu, copiezi alți oameni de succes și îți arată acolo în ce au investit ei, performanța pe ultimii ani la fiecare om. Tu nu trebuie să știi tu să tranzacționezi, tu copiezi alți oameni și alți oameni poate să te copieze pe tine. Da, știu. Dar cum te-am influențat eu vreun pic în ultimii ani? Cum te-am influențat? Eu nici măcar nu te cunoșteam până acum 2 săptămâni. Ideea e că nu numai pe mine, dar influențez multe persoane, pentru că tu ești influencer. Cum? Dar eu știi, asta e tare, asta e chestia, am văzut-o și în vlogul Cristi Piză. Influencer. Stai frate un pic, că n-am vrut să fiu un influencer. Ok, spune-mi cum te-am influențat eu. Păi, pe mine personal m-a influențat pentru că, în primul rând, tu ești un exemplu viu că se poate, știi? Pentru că ai ajuns unde ai vrut. Și efectiv ai o viață pe care ți-o dorești, faci ce-ți place. La 37 de ani poți să, spre exemplu, ai pus să pui un PIOA, o parte de business, să faci ce-ți place, adică YouTube-ul. Da, business-urile merg în continuare, pentru că se ocupă alții de ele. Da, practic e un skill-up, business-ul tale. Să știi că tu nu te mergi și fără tine și fără tine. Da, venit pasiv. Exact. Și tehnica asta ar trebui să fie scopul oricărei persoane. Să aibă cât mai multe venituri pasive, pentru că degeaba faci o sumă mare dacă tu muncești pe brânci. Știi, părerea mea. Pentru că, ok, merg 1 an, 2, 3, dar la un moment dat te termin tu. Eu am văzut capcana asta. Am foarte mulți oameni care au bani, fac bani, dar sunt foarte stresați. Da. Eu sunt super chill. Și asta îmi place. Îmi place că sunt chill, știi? Îmi place că n-am stresuri. Îmi place că am reușit să ajung la nivelul la care să nu mai mă afecteze hate-ul. La început mă afecta hate-ul, știi? Îmi zicea cineva ceva, bă, că ce faci? Și mă afecta, știi? Acum am ajuns la nivelul la care efectiv nu mai îmi pasă. Lăsați-ne și voi părerea voastră jos într-un comentariu. Noi o să le citim. Eu o să marchez absolut toate comentariile cu o inimioară. Eduard o să dea și el un comentariu și o să-l pun pinned. Și așteptăm părerile voastre despre ce am vorbit aici. Și în final spunem cum ți s-a părut mașina. Foarte faină. În sens, dar vreți să spun ce mi-a plăcut și ce nu mi-a plăcut? Exact. Ok. Puterea. Se vede că e mașina puternică și că chiar este angry. Trage tată, știi? Așa. Și ce aș aduce în plus, gen interiorul, spre exemplu, volanul ăsta e și pe o generație mai veche de Mercedes, știi? Spre exemplu, la C-clasa, la GLE sau, mă rog, la modelele mai noi, au modelul ăla mai curbat, știi? Adică știi la ce mă refer, spun. Da. Dar este o mașină genială, se uită pe toate persoanele la ea, efectiv cum mergi pe stradă, ești ca un pimp, știi? Mie îmi place și că se umflă scaunele în curbe. Da, asta cred că am observat chestia. Nu-mi place că ăsta este destul de vechi așa, știi, adică pare un C-class la interior. Așa e partea mea veche și ceasurile astea, în loc să aibă un display digital, tot digital, să poți să-l customizezi așa cum vrei. Te pune și butoanele, astea sunt butoane exact așa e și la Tesla, știi? Că Tesla a luat de la Mercedes, știi? Da, s-a dus Elon Musk la Mercedes și a zis, bă, dați-mi și mie o sponsorizare, că e cam groasă situația. În fine, și asta de aici, adică e... Ăsta e mișto, schimbătorul îmi place. Nu-mi plac ăsta de aici, că sunt destul de vechi. În rest, mașina arată super pe din afară. Mașina genială. Și foarele adaptive sunt geniale. Ok, bine. Cam atât pentru astăzi, la revedere!